O, Doamne, ce-ar trebui să mănânc acum?" Așa a spus Simon. Când stătea sub copac, s-a gândit la sandwich-ul lui delicios. Simon îi dăduse sandwich-ul colegului său de clasă. Același coleg de clasă care nu aducea niciodată mâncare cu el și lua sandwich-ul lui Simon în fiecare zi și îl mânca. În timp ce Simon mormăia pentru sine, a auzit un sunet ciudat, de parcă cineva șoptește un cuvânt magic. În timp ce Simon asculta acest sunet ciudat, a văzut deodată lumini colorate de jur împrejur. Simon era foarte speriat acum și a strigat: "Doamne, ce se întâmplă?" Deodată a auzit vocea lui Iosua spunând: "Unde mai e aici?" Iosua a fost colegul de clasă al lui Simon. Iosua a căzut din lumina colorată și a căzut la pământ. "Ah!" spune Simon. "Iosua, vrei să te ajut să te trezești?" Iosua a spus: "Da, te rog." Și a fost surprins să spună asta, pentru că Iosua obișnuia să nu fie de acord cu toate cuvintele altora. De exemplu, când mama lui îi spunea: "Iosua, oprește-te, nu sări atât de mult pe canapele", a continuat să sară pe canapele. Sau dacă tatăl lui i-a spus: "Jocul lui Iosua este suficient, du-te și fă-ți temele", Iosua spunea mereu cu voce tare: "Nu!" Așa că, atunci când Iosua i-a spus da lui Simon, amândoi au fost surprinși. Când s-au ridicat, au auzit o voce. Era vocea unui copac care arăta spre Iosua și Simon cu cele două ramuri mari ale sale și spunea: "De acum și până la o oră mai târziu, locurile voastre se vor schimba între ele." Adică Simon, care până acum nu a putut spune nu nimănui, nu poate decât să spună acum. Iosua nu a spus niciodată da. Acum poate doar să spună da. Ne vedem de aici și ori de câte ori va veni momentul, voi citi din nou cuvântul pentru ca fiecare să se întoarcă la locul lui. În acel moment a sunat soneria de la curs și Iosua și Simon au fost nevoiți să meargă la clasă. Au convenit să se întâlnească la umbra copacului după o oră. Ca întotdeauna, această oră a fost timp de meșteșug. Dar de data asta totul a mers altfel decât înainte. Când Simon și Iosua s-au văzut din nou la umbra copacului, au început să povestească ce li s-a întâmplat. Simon a spus: "S-a întâmplat un lucru ciudat. Astăzi, când unul dintre copii mi-a cerut să-i fac meșteșugurile lui, am refuzat. Din gura mea a ieșit o voce și a spus: 'Îmi pare rău, dar nu.'" Iosua a spus: Deci, ce este atât de ciudat în asta?" Simon a spus: "E bine, nu mi-a plăcut să-i fac meșteșugul, dar pentru a nu-l supăra, am acceptat întotdeauna. Dar de data asta nu am acceptat și mi-am făcut propriul meșteșug. Și a făcut și treaba. Nu s-a supărat deloc pe mine." Iosua a spus: "Mi s-a întâmplat și mie un lucru ciudat. Astăzi, când profesorul mi-a cerut să mănânc legume la prânz, nu am putut spune nu și am acceptat. Învățătoarea a fost fericită și m-au încurajat și copiii. Sincer, nu mi s-a părut că legumele sunt atât de delicioase." Simon a spus: "Ce grozav! Ești gata să-mi fii prieten, ca să putem face mâine împreună un meșteșug?" Iosua a spus: "Da." Și apoi ochii i-au căzut pe furtunul de apă din curte și a spus râzând: "Mergem să ne jucăm cu apa?" Simon a râs și a spus: "Mi-ar plăcea, dar nu, pentru că se va risipi multă apă." Imediat ce a terminat de vorbit, au apărut din nou lumini colorate și copacul a spus: "Acum că ai spus ultimul da și nu ales de tine, magia va dispărea și fiecare se va întoarce la locul său. Acum amândoi puteți folosi ambele cuvinte."